Așa cum a zis doamna Ateliu, am fost încurajat de doamna învățătoare Crenguța Florescu și am decis să mă duc la un curs de pictură unde am dat de un profesor numit Liu Daniel. Acolo am învățat foarte multe de la el. Am mers la peisaje, am fost să pictăm biserici, am mers să pictăm în natură și de atâtea ori când mergeam la peisaj, mă simțeam foarte energic și o stare de bucurie și foarte, foarte frumos. Și când începeam să pictez, începeam să îmi transmit prin pictură tot ce aveam în interior, pe pânză. Și să vedeți, exact cum spunea doamna directoare, sufletul tău e pe pânză, să vezi curat, frumos. Nu trebuie să ai emoții, gândește că ești în fața șevaletului. Da? Și poți să vezi ce vrei. Da? Sincer, vă mulțumesc mult că ați venit la în Muzeul Marinei și ați venit la expoziția mea, o scânteie de credință. Și sunt foarte, foarte bucuros că ați venit. Și emoționat.